Salutare internet și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Astăzi vom avea o mică discuție despre telefoane mid-range. Ce înseamnă telefon mid-range în 2020 și bineînțeles dacă merită sau nu merită să îți cumperi unul. Plus, o vrăbiuță foarte binevoitoare mi-a trimis un pachet special. Și este vorba de Xiaomi Mi 10 Lite. Da, varianta mai ieftină și mai prostănacă, cu ghilimelele de rigoare, a modelului ceva mai scump, foarte scump. Primul telefon extraordinar de scump de la Xiaomi, în afară de Mi Mix-uri și Alpha și așa mai departe. Dar despre ceea ce vreau să vorbim astăzi este segmentul mid-range de acum 2 ani de zile, 3 ani de zile versus ce înseamnă mid-range în 2020. Pentru că majoritatea telefoanelor de genul acesta au început să aibă foarte multe similarități hardware, foarte multe competențe fotografice foarte bune și, bineînțeles, conectivitate 5G. La naiba, nici măcar nu avem o infrastructură completă 5G și telefoanele cu această tehnologie sunt deja pe piață și sunt la un preț destul de acceptabil. Înainte de a trece la treburile noastre, hai să vorbim puțin despre acest telefon. Dar înainte de toate, nu uita să te abonezi și să activezi notificările, iar mai apoi intră pe cel.ro/giveaway pentru a te înscrie în concurs. Înainte de a trece la treburile noastre, colegii noștri de la programare au nevoie de ajutor. Așa că dacă tu te pricepi la programare sau ai un prieten care se pricepe la programare, dă și tu click și sau share la linkul din descriere și poate cine știe, o să fim colegi, mă rog. Cu ei o să fii colegi și cu mine o să fii colegi. În zona aia l-am luat, l-am butonat și mi-a plăcut destul de mult, sincer să vă spun. Nu mi-a plăcut el în sine ca și telefon, ci mai degrabă ceea ce poate să-mi ofere un telefon sub 2000 de lei în această perioadă, când toate chestiile devin din ce în ce mai scumpe, flagship-urile deja au un preț ridicat atât de mare încât pot spune că atinge stratosfera. Și în momentul în care plătești mai mult pe un telefon, primești mai puțin. Iar acest model de telefon le are pe toate. Ca și Redmi Note 9, ca și Redmi Note 9 Pro, ca și telefonul Mi Note 10 Lite și așa mai departe. Telefoanele de la Samsung A51 și A71, două telefoane pe care eu le-am îndrăgit, nu am fost neapărat de acord cu prețul lor, dar sunt niște telefoane foarte bune în acest segment de preț, care îți oferă experiențe diferite și, bineînțeles, nu te fac să te gândești, băi, am o ieftinătură în buzunar, nu o să fac absolut nimic. Hai să vorbim prima oară despre acest telefon. Nu o să pun foarte mult accent pe performanță, nu o să pun accent foarte mult pe camerele foto și așa mai departe, pentru că se aseamănă foarte mult cu ceea ce ați mai văzut la noi pe canal în ultimele două videoclipuri. În schimb, Super AMOLED 657 inch, seria 700 de la Snapdragon, 6 sau 8 GB RAM, spațiu de stocare intern cât să-ți pui și în cap și, bineînțeles, nu avem slot pentru card microSD. Am jack, am blaster infraroșu, am 48 de megapixel camere, am 4 camere, am blitz cu 2 LED-uri, USB tip C și High Resolution Audio. Da, acest telefon este capabil să redea audio la o calitate ceva mai bună față de telefoanele obișnuite. Dar difuzorul nu este extraordinar, este tare, este puternic, nu are basul foarte mare, dar în căști semnalul este plăcut. Este extraordinar de bun și nu mai trebuie să-ți cumperi un telefon scump, un device foarte scump ca să poți să te bucuri de muzică, să poți să faci niște poze decente, să poți să vorbești la telefon sau să te bucuri de o experiență multimedia aproape premium. Asta mi s-a părut mie foarte interesant la genul acesta de telefoane, nu doar Mi 10 Lite în particular. E bine că acum am dat aceste aspecte deoparte, hai să vorbim despre ceea ce găsim în cutie. Evident, fiind un telefon de la Xiaomi, găsim husa transparentă, care, de data aceasta, arată foarte bine pe telefon, pentru că telefonul este alb și nu-ți dă senzația că este sub un plastic transparent care arată urât. Nu. De data asta arată foarte bine și îmi place. Bravo, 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 bravo. În rest, încărcătorul, papetăria și, bineînțeles, cablul de date. În plus, performanța, dacă sunteți curioși de performanță, ei bine, o aveți aici afișată pe ecran, însă nu vă faceți mari iluzii că este un telefon de gaming. Da, poate să ruleze pe UBG, poate să ruleze asfalt nou, însă nu o să ai performanța unui telefon high-end. Scopul acestui telefon nu este de a fi de gaming, este un telefon cu care să-ți omori timpul și, bineînțeles, să te bucuri de el. Haideți să vorbim despre ceea ce voiam să vă spun la începutul videoclipului și anume
De ce să-ți iei un mid-ranger? De ce să folosești un telefon la jumătate de preț când poți să spargi banii pe un iPhone, poți să spargi banii pe un S20 Ultra, poți să spargi banii pe o grămadă de alte telefoane super high-end care probabil mai devreme sau mai târziu le vei sparge, pentru că vei da click dreapta drop, a făcut cunoștință cu podeaua și uite așa, lacrimă, plângi după 7, 8, 9, 10 milioane, depinde de la telefon la telefon, ca să schimbi un display, un spate de sticlă și așa mai departe. Bun, hai să nu vorbim despre aceste aspecte acum, ci mai degrabă despre telefoane mid-range. După cum ați observat, în ultima vreme, în segmentul de preț între 1500 și 2000 de lei, avem foarte multe asemănări la cameră, la performanță, la baterie, materiale de construcție, avem jack pe majoritatea telefonelor mid-range, avem viteze rapide pe USB tip C, avem flash-uri UFS, avem mult RAM, mult spațiu de stocare. Ce poți să vrei mai mult de atât de la un telefon mobil? Și uite, așa stăteam eu și mă gândeam, zic, păi, acum mulți ani de zile, dacă voiam un telefon decent, trebuia să decartez foarte mulți bani. Și am menționat acest lucru într-un videoclip anterior, nu mai mi-amintesc exact care. Dar, uite, spre exemplu, Galaxy A9. S-a întâmplat să fac rost de un telefon de genul acesta și l-am folosit. El, în sinea lui, nu este un telefon rău. Dar m-aș fi așteptat ca Samsung să-și dea cel puțin silința să actualizeze software-ul pentru cele 4 camere, pentru că până la urma urmei este primul telefon din lume cu 4 camere. 5 dacă o pui și pe aia de pe față. Experiența software era apropiată de flagship, materiale premium, ecran Super AMOLED cu o acuratețe foarte bună de reproducere a culorii, baterie care să te țină o zi, fast charge și așa mai departe. Adică aveai câteva chestii premium la un preț destul de premium pentru un telefon mid-range. Dar peste aproape 2 ani de zile, uite-l aici, funcționează și este telefonul meu secundar, plin de muzică și pe care îl folosesc pe post de hard extern pentru că am 128 de GB spațiu de stocare intern. Iar atunci stai să te întrebi unde este valoarea adevărată a unui dispozitiv tehnologic. Chit că este telefon, chit că este laptop, piesă de calculator și așa mai departe. De unde sau din ce punct încep să plătesc extra pentru aproape nimic? Și acum gândește-te așa. Un iPhone poate să filmeze foarte bine, poate să filmeze extraordinar de bine. Chit că este un model mai vechi, chit că este un model mai nou, cu siguranță vei putea să faci un vlog pentru că are stabilizare optică. Da, și stabilizarea optică te ajută întotdeauna. Însă, poți să folosești bine mersi un telefon care nu are stabilizare optică și să-ți iei nu neapărat un gimbal. Poți să folosești o montură pe care să ții telefonul, poți să folosești un trepied și în momentul în care îți cunoști limitările device-ului, poți să faci absolut ce vrei tu cu el. Da, poate este mai confortabil pe un device mai scump, însă merită acei bani? Da sau nu? Ei bine, răspunsul este la tine, pentru că și eu, de ce să fiu ipocrit? Există momente când îmi cumpăr un dispozitiv sau îmi cumpăr un produs doar pentru că îl vreau pe acela în particular. Îmi place. Și atunci știu, băi, da, asta e, mi-a plăcut produsul acela, am decartat o grămadă de bani pe el, însă nu regret nimic, pentru că îmi place, pentru că vreau să mă folosesc de el, nu vreau neapărat să mă folosesc de ceea ce poate să facă. Sunt ca mașinile, știți vorba aia, îți cumperi Alfa Romeo pentru că îți place, nu neapărat pentru că e o mașină bună. Un alt aspect pe care aș vrea să-l discut cu voi, tot despre aceste telefoane semi-ieftine, să le spunem așa, este că au ajuns să aibă o performanță în care poți să ai încredere. Aceste telefoane îți pot satisface nevoile muzicale, îți pot satisface nevoile creative, îți pot satisface nevoile de consum multimedia și așa mai departe. Și stau să mă gândesc, băi, cred că singurul motiv, sau mai bine spus, singurul factor decisiv atunci când vine vorba să-ți achiziționezi un telefon din acest segment de preț este pur și simplu estetica. Băi, îl cumpăr pe ăsta pentru că îmi place, îl cumpăr pe ăsta pentru că are designul ăsta, îmi place culoarea, îmi place cum se simte în mână și așa mai departe. Iar acum am tot stat să mă gândesc că în ultima vreme am judecat telefoane, am făcut review-uri la telefoane și am vorbit despre telefoane și am spus, băi, uite, ăsta are atâtea puncte în Geekbench, ăsta se joacă foarte bine, ăsta face poze nu știu cum. Dar acum dacă stau să mă gândesc și le pun pe toate, cap la cap, niciunul nu strălucește la ceva anume. Pentru că de-aia sunt telefoane mid-range, să facă un pic din fiecare. Cum este și acest telefon
Mi 10 Lite. Este un telefon care scoate niște poze superbe pentru acest segment de preț cu camera principală. Nici nu mă mai interesează camera macro, camera depth, camera wide, camera... Băi, o cameră bună să am și pe aia să o folosesc. Pentru că eu vreau să scot telefonul din buzunar, click și gata. Nu stai că selectez, că fac, că dreg. Îmi iau un aparat de fotografiat dacă vreau să-mi pierd timpul să selectez, să schimb obiective, lentile, să fac setări și așa mai departe. Și când vine vorba de setări, am setări manuale. Mi se oferă posibilitatea asta. Mi se oferă posibilitatea să am o experiență software premium. În final, orice telefon ai alege, mai devreme sau mai târziu îți va mulțumi absolut toate necesitățile tale. Nu mai sunt ca telefoanele de acum 2 ani de zile când îți cumpărai unul și spuneai bă, nu are chestia asta sau nu face chestia asta sau uite, ăla care era cu 200 de lei mai scump făcea chestia asta în plus. Nu mai există, nu am mai simțit nevoia asta, nu am mai simțit nevoia să afirm sau să sfătuiesc pe cineva, zic bă, mai strânge și tu 200 de lei și cumpără-l pe ăsta. Doar în segmentul entry level am observat acest lucru. În momentul în care cineva are un buget destul de limitat, mă întreabă ce telefon să-și cumpere și îi spun băi, dacă nu poți în momentul acesta, mai strânge câțiva bănuți și cumpără-ți un telefon de 1300-1400 de lei. Și hai să vezi că nu o să ai nevoie să-l schimbi 2 ani, poate chiar 3 ani de zile. Plus că dacă ai noroc și câștigi la loteria update-urilor, să spun așa, adică dacă îți iei probabil un Nokia, un Samsung sau un telefon cum ar fi Xiaomi, pentru că Xiaomi își actualizează destul de des telefoanele, nu văd unde este problema. În final și la urma urmei, concluzia acestui videoclip, pentru mine cel puțin, este că am în față un telefon pe care l-aș cumpăra fără să stau să mă gândesc de 2 ori în momentul în care aș avea nevoie de un dispozitiv nou. E foarte ușor să-l recomand pe acesta alături de Redmi Note 9, Redmi Note 9 Pro, Mi Note 10 Lite și alte telefoane de la Xiaomi care au acel ceva în acest segment de preț. Mid-range-urile lor au ceva în plus față de ceea ce oferă concurența. Bun, mă bucur cumva că am avut ocazia să vă spun acest lucru. Mă bucur că apuc să trăiesc perioada în care tehnologia este destul de accesibilă și poți să ai în buzunar și radio, și MP3 player, și cameră, și media center și să fie foarte, foarte bune. Pentru că cu toții știm, când eram mici, aveam niște telefoane, vai de mama lor, nu țineau bateria, schimbă bateria, pune SIM-ul. Fiecare telefon avea câte o mufă. Sony avea mufa lor, Samsung avea mufa lor și până a apărut ca standard mufa jack, ei bine, a trecut ceva timp și dacă aveai un telefon care avea mufă jack, erai cel puțin zeu, pentru că puteai să asculți cu orice pereche de căști, puteai să-l conectezi la absolut orice. Cam același lucru se întâmplă și acum, doar că la un alt nivel. Ești zeu dacă Dacă ai iPhone sau dacă ai S20? Nu? Pentru că telefoanele care sunt mai ieftine, baza cel puțin, este la fel de bine făcută ca și pe telefoanele foarte scumpe. Și atunci rămâne pasiunea pentru tehnologie, rămâne interesul, rămâne dorința de a-ți cumpăra un telefon scump pentru că îl vrei, din motive personale și nu judec absolut pe nimeni, pentru că evident cu toții avem câte un motiv mic, irațional de a face o achiziție pentru sufletul nostru. Bun, cam atât pentru astăzi, până data viitoare știți ce aveți de făcut, nu uitați să verificați descrierea pentru linkuri utile și prețuri actualizate și bineînțeles dați-vă cu părerea despre ce am discutat astăzi în secțiunea de comentarii de mai jos și bineînțeles dați-vă cu părerea și despre acest telefon, pentru că este un telefon care chiar merită atenție. Puteți să-l căutați pe Google, puteți să-l căutați pe GSM Arena. Pe mine cel puțin m-a lăsat destul de impresionat, să spunem așa.